Bună dimineața, bine ați venit la locul de închinare. Dumnezeu este gata și astăzi să dea din binecuvântările sale fiecăruia după nevoile lui. Să gustăm din plin astăzi ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru fiecare dintre noi. Deschidem școala de sabat cu cântarea numărul 583, Sabatul de Domnul dat nouă. Cu această ocazie voi citi din Psalmul, capitolul 31, de la versetul 19. O cât de mare este bunătatea ta, pe care o păstrezi pentru cei ce se tem de tine și pe care o arăți celor ce se încred în tine în fața fiilor oamenilor. Tu i-ai ascuns la adăpostul feței tale de cei ce prigonesc. Îi ocrotești în cortul tău de limbile care îi clevetesc. Binecuvântat să fie Domnul, căci și-a arătat în chip minunat îndurarea față de mine, parcă aș fi fost într-o cetate întărită. Ne vom ruga. Tatăl nostru bun, îți mulțumim pentru ziua de sabat.
Îți mulțumim că ne-ai creat din dragoste și îți mulțumim că ești gata ca să ne recreezi din nou după chipul și asemănarea ta. Îți mulțumim că ești gata să fii astăzi în mijlocul nostru, prin cuvântul Scripturii, prin cântare, prin rugăciune. Dorim ca prezența ta și întâlnirea noastră aici să fie una primită de tine și slujirea noastră să fie refăcătoare pentru viețile noastre și o laudă la adresa numelui tău. Rămânem încrezători că vei face această lucrare între noi cei ce ascultăm și în mod deosebit vei binecuvânta pe cel ce ne va sluji împărțind cuvântul tău. În numele lui Iisus îți mulțumim și te lăudăm. Amin. Amin. Pacea Domnului și bună dimineața tuturor! Fiți bineveniți la biserică și Domnul să umple inima voastră de bucurie și de sfințenie. Amin! Aș dori ca timpul acesta pe care l-am alocat lui Dumnezeu pentru închinare să-l folosim pentru laudă, pentru cuvânt și pentru rugăciune. Și cuvântul din care aș vrea să se nască lauda mea și lauda voastră, rugăciunea mea și rugăciunea voastră, se află în Ioan la capitolul 6, într-o simplă declarație, aparent simplă, pe care o face Dumnezeu. Ioan capitolul 6, versetul 48, zice așa: Eu sunt pâinea vieții. Amin. Amin. Eu sunt pâinea vieții. Unii teologi au stat și s-au gândit să explice rațional care au fost motivele Domnului Iisus Hristos și ale lui Dumnezeu Tatăl ca să interzică mâncarea unor sau să interzică unele feluri de mâncare. Și în special dezbaterea este pe linia consumării cărnii de porc. Și chiar dintre unii teologi adventiști au ajuns la concluzia că această interdicție s-a făcut pentru că era foarte cald în pustie și dintre cărnuri, carnea care se strică cel mai repede, dacă nu este pusă la frigider sau la congelator, este carnea de porc. Și ăsta este motivul pentru care Dumnezeu a interzis carnea de porc. Sigur că nu mi-a ajutat Dumnezeu să întâlnesc pe niciunul din ăștia față către față ca să povestim așa cât se poate, să văd dacă sunt bătrân sau tiner, să văd dacă au scleroză sau n-au, pentru că în pustie, la căldura aia sau la frigul acela, mana căzută din ceruri se strica de vinerea până sâmbătă. Iar când erau alte zile, mana căzută din ceruri fără frigider au ținut 40 de ani sau 60 de ani sau 80 de ani sau cât a fost chivotul, care nu avea înăuntru cameră frigorifică și acolo stătea mana ca să o vadă poporul de Dumnezeu, să vadă ce au mâncat în pustie, fără să se strice zeci de ani. Dacă Dumnezeu a zis să se strice de vineri pe sâmbătă, s-a stricat și s-a împuțit sau invers în celelalte zile de pe o zi pe alta. Așa că primul motiv pentru care aș vrea să lăudăm pe Domnul în dimineața aceasta este că El este pâinea vieții, o pâine care nu se strică de pe o zi pe cealaltă, ci rămâne proaspătă în viac. Îi mulțumim pentru asta
Amin. Și probabil că în simbolul manei căzute din cer stă cumva până astăzi și ideea că pâinea aceasta venită din ceruri este Iisus Hristos. Cu ce cântare să lăudăm pe Dumnezeul acesta? 91. Haideți să lăudăm pe Domnul cu imnul 91. Amin, amin. Da, dragii mei, Iisus Hristos este al nostru ca pâine și ca viață, ca o pâine care este a vieții și ca o pâine care a venit din cer. O altă problemă care s-a ridicat în contextul acestei declarații biblice de către oameni preocupați în felul lor de problematica aceasta, sigur, nu am nimic cu ei, eu doar vreau să vă fac cunoscut un raționament, sau mă rog. Mereu în Sfânta Scriptură, Dumnezeu ne aduce aminte că
Existența noastră depinde de pâine. În rugăciunea domnească este pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și în lumea secolului 20 și început de secolul 21, unii învățători ai Bibliei și-au dat seama că Biblia nu poate să mai fie relevantă, pentru că există pe pământul acesta o populație foarte semnificativă ca număr, care nu mănâncă pâine, nici nu știu ce e aia pâine. Și la oamenii aceștia degeaba le dai să se roage pâinea noastră cea de toate zilele de nouă astăzi, că ei nici nu știu ce e aia pâine și nici nu le trebuie și nici nu mănâncă. Și în felul acesta unii s-au gândit să localizeze Scriptura și să te rogi orezul nostru de fiecare zi, dă-ne-l nouă astăzi, sau ce mănâncă la fiecare zi. Mie, personal, nu trebuie să credeți niciunul ca mine, mie mi se pare chestia asta batjocură. Da, așa, batjocură în flagrant, la adresa lui Dumnezeu. Pe Dumnezeu nu-i interesează ce mănâncă oamenii, ci îi interesează ce ar trebui să mănânce. Iar dacă iau un curs de infecțioase de la Universitatea de Medicină și mă duc cu el la un liceu agricol la secția de tractoriști și citesc cursul, este nerelevant pentru ei. Și atunci eu nu iau cursul de infecțioase și îl fac pentru cei de la secția de tractoriști agricoli ca să îl înțeleagă ei, ci dacă vreunul dintre ei vrea să devină medic, își lasă tractorul și vine la Universitatea de Medicină. Adică Dumnezeu, când își spune cuvântul Lui, și îl spune în contextul oamenilor pe care El își vedea într-un anumit fel. Dacă cineva își lasă ale Lui și se duce în contextul Lui Dumnezeu, are ce de Dumnezeu. Și dacă nu se duce, să fie sănătos. Când Iisus spune, eu sunt pâinea vieții, nu spune că El este orezul vieții. Nu. Iar dacă avea în vedere și orezul vieții, scria că Iisus Hristos nu-i cretin. Și când Iisus Hristos spune, eu sunt pâinea vieții, nu spune, eu sunt fructele de mare ale vieții. Nu, dacă vrea să scrie, putea să scrie. Adică El când face această declarație, în mod flagrant, este dezinteresat total de cei care sunt dezinteresați total de ce spune El. Iar cine nu poate să înțeleagă treaba asta, nici nu are cum să-L înțeleagă pe Hristos. Da. Un pic am nepotrivit ce spun eu, dar nici nu am intenție să zic altfel. Deci Iisus Hristos merită să fie lăudat, pentru că a decis să fie într-un singur fel și un singur fel pentru toți oamenii care caută împărăția cerurilor. Și El spune așa, eu sunt pâinea vieții. Și eu cred că merită să-L lăudăm pentru că El este pâinea vieții. Pentru cine nu este obișnuit să mănânce, trebuie să înveți. Da, eu la rândul meu m-am învățat să mănânc mâncăruri care nu le-am mâncat niciodată. Și altul la rândul lui, dacă este interesat, se învață să mănânce mâncăruri care nu le-am mâncat niciodată. Iar dacă nu vrea să învețe, înseamnă că nu vrea să trăiască. Și dacă nu vrea să trăiască, în afară de Cain, nimeni pe pământul acesta nu va fi silit să trăiască. Doar Cain a fost silit să trăiască de către Dumnezeu datorită faptului că l-a omorât pe Abel. Și pentru că atunci conștiința omului era extrem de curată și nu era ca astăzi, că ce are cu murit ăla sau nu a murit, Cain a zis, este prea mare blestemul ăsta pe mine și nu-i nimic. Îl duci până la capăt și dacă se atinge cineva de tine, o încurcă. Vei trăi. Pentru că Cain a zis, mai bine omoară-mă. În restul nu e obligat nimeni să trăiască. Așa că, dragii mei, vă recomand pâinea vieții, care este Iisus Hristos și care am primit-o de la El pentru viața noastră veșnică. Cu ce cântare lăudăm pe Hristos? Da, Aline? 95. Dar voi ce căutați aici? Așa fie vorba între noi. Da, nu se mai ține slujbă la Hergelia? Da, ne, voi ce căutați aici? Hai, să pricep și eu misterul, 95 zici, da? Ca apa în pustie. Haideți să-L lăudăm pe Domnul cu inul 95. Că de la ora 11 sunt la Hergelia.
Amin, amin. Da, zice Iisus Hristos, eu sunt pâinea vieții și pentru motivul acesta merită să fie lăudat. În al treilea rând, aș vrea să vă mai spun ceva despre problematica aceasta a pâinii. Repet, fără ca cineva să trebuiască să creadă ce spun eu. Nu. Îmi pare mie, poate, că Iisus Hristos nu a făcut niciodată niciun fel de efort ca oamenii să-L creadă. El a spus, cine a crezut a fost bine și cine l-a crezut a fost bine. Da? Începând cu a doua parte a secolului 20, industria de panificație s-a dezvoltat foarte mult. Și oamenii și-au dat seama că făina de grâu nu e așa de bună dacă nu îi mai faci ceva. Și au început să-i facă câte ceva. Și au început să o selecteze, au început să o prelucreze, să o rafineze, au început să introducă anumiți aditivi care o fac mai pufoasă și sări peste câteva decenii și ne pomenim că ne ducem la magazin și găsim făină pentru cozonac, făină pentru chec, făină pentru pâine, făină pentru ce știu ce fel de prăjituri, făină pentru, făină pentru. Și scrie făină, dar aia nu-i făină. Numai așa scrie. Și omul când ia o pungă din aia și își face un cozonac și când vede cât de puf avie și cât de bine crește, zice, Doamne, ce prostă și eu mă duc la moară. Ai de mine, păi eu veci nu fac făină din asta. Nu, tu veci, nu faci la moară nefăină cum cumperi. Că la moară faci făină. Dar tu te-ai învățat cu nefăină. Și din cauza asta, spuneam altă dată, probabil că este greu de digerat, există miliarde de tineri pe pământ care n-au mâncat niciodată pâine. Ei nu știu ce gust are pâinea. Adică ei când mănâncă, așa zisă, pâine din magazin, ei nu mănâncă pâine, mănâncă ceva care aduce în forma exterioară a pâine. Pe lângă toate acestea, șmecherii aceștia de la panificație, ca să nu-i numesc criminali, și-au adus aminte că în anii trecuți, pâinea care era pe vatră era căutată de oameni, sau pâinea care era bătută de coajă era căutată de oameni. Și a zis, domnule, pentru că în fiecare dimineață se trezesc cam 7 miliarde de proști pe pământul ăsta, trebuie să profităm. Și scrie mare pe magazine, pâine pe vatră. Dar nu-i pâine, e pe vatră. Dar la pe tine ideea că e pe vatră, te duci și cumperi, dar nu-i pâine. Sau pâine bătută de coajă, dar nu-i pâine. E o chestie făcută din aditivi bătută de coajă, dar nu-i pâine. Pentru că nu facerea pe vatră sau bătutul de coajă o face pâine, ci o face pâine conținutul. Iar pâine înseamnă făină, apă, drojde și sare. Atât. În momentul în care, în afară de astea patru, mai e pus ceva în ea, e nimeni pâine. Cum? Ah, pâine cu cartofi. Așa este, mulțumesc. Da, mă, nu mă încurca, mă, las că știi tu ce vreau să zic, așa. Da? Și atunci, da, este și cu cartofi, adică cu chimicale care dă gust de cartofi. Lasă-mă, mă, că îmi pare, așa, da. De-aia se cuiască, da, din aia poate că, așa. Deci am ajuns să fim foarte specialiști, da? Și noi în casă de vreo 2 luni sau, nu știu, bine, sunt câțiva ani în urmă, dar de vreo 2 luni am început să redescoperim minunea de a face pâine. Deci este ceva fantastic. Lia are copii, așa îi numește, dacă nu le dai de mâncare mor. Adică un fel de aluat. Care noi nu mai folosim drojde când facem pâinea în casă. Și ăsta trebuie să-l faci, ai de cap, trebuie să-i dai de mâncare la ore fixe. Deci exact ca un om, dacă nu moare. Și până faci primul copil, după ce faci primul copil, după aia nu-i mai așa de greu. După tot îl înmulțești, îi dai de mâncare. Și de vreo lună, două, facem pâine și fără drojde. Apoi, domne, când mânci din pâinea asta și cu grâu special, adică măcina la moară, nu trecut prin toate figurile, așa, când iei pâinea asta în gură, ți-aduce aminte de lucruri care nu le-ai știut niciodată. Pentru că instinctual, când muști din pâine,
corpul percepe ceva ce i-a dat Dumnezeu chiar dacă n-a mâncat niciodată. Dar nu despre asta discutăm acum. Să vă spun ceva. Începând cu a doua parte a secolului 20, pocăiții așa au făcut cu Iisus Hristos pâinea vieții. O zis, mă, e prea simplă. Hai să mai aranjăm un pic. Dacă o strigat în templu, hai să nu mai strige. Dacă le-o zis la ea că-s boi, hai să nu fie boi. Dacă le-a zis la ea orbi, hai că nu o zis așa. Dacă o zis că astea nu le artă, hai să nu zic așa. Și acum te duci la biserică și împungi este Iisus Hristos pentru, este Iisus pentru mincinoși, este Iisus pentru curvari, este Iisus, este împungi de care Iisus vrei, pâinea vieții. Este Iisus pentru bârfitor, este Iisus pentru făcător de rele, este Iisus pentru din ăștia care nu vin la biserică, este Iisus pentru care nu se roagă, în ambalaj, așa frumos, cum e făina. Și toți își iau și eu vreau un Iisus din ăsta de care să nu vin la adunare. Și își ia punga și îl frământă și zice că mănâncă pâinea vieții. Dar el nu are nicio legătură cu pâinea vieții. El mănâncă aditivi drăcești. Exact cum mănâncă din punga de pâine de la magazin. Da. Și apoi s-a mai auzit cum s-a auzit la pâine că aia pe vatră și bătută de coajă e mai bună. S-a auzit că Iisus, cel pentru care faci fapte bune și milostenie pentru alții, ăla Iisus. Și apoi toți se duc, dar nu ăla este Iisus că faci fapte de milostenie, ci ăla este Iisus care e în faptele de milostenie. Iar un om nepocăit notează. Niciodată nu face fapte de milostenie, face fapte de caritate, care n-au nimic cu milostenia. Dacă te duci și îmbraci pe un om de pe drum, ăla e un act de caritate, adică iubești oamenii săraci. Dar dacă te duci și faci acte de milostenie, în milostenia aceea e Iisus, adică îl dai pe Hristos oamenilor. E diferență mare. Și aici Iisus spune așa, eu sunt pâinea vieții și am constatat în gusta și puțina viață pe care am trăit-o până acum că sunt generații de pocăiți care niciodată în viața lor n-au știut ce e Iisus. Și pe măsură ce trec generațiile de bătrâni care or fi mai știut ceva și mor, rămâne o generație de pocăiți care n-are nimic cu Iisus, exact cum n-au ăștia absolut nimic cu pâinea. Și dacă vrei să te mântui, trebuie să te apuci cum ne-am apucat noi de pâine. Te iau toți nervii, te iau toți dragi. În viața ta ne-ai făcut din aia pui, dacă pui prea multă făină, ți se strică, l-arungi iarăși. Până descoperi din nou vraja pâinii. Exact așa trebuie să iei cu Hristos. Să arunci toate pachetele cu reclamele lor, să arunci tot, să arunci din casa ta. Să-ți rămână numai Scriptura și să-ți rămână numai Spiritul Profetic, cărțile necompilate. Cărțile compilate, aruncă-le. Da, îți explic, frate Chiciudean, cum e aia. De exemplu, cartea Minte, Caracter, Personalitate. N-a scris-o Ellen White? Aia un frate, o luat propoziții din toate cărțile, le-a pus înăuntru propoziții de la Ellen White și a scris Ellen White. Dar nu e scrisă de Ellen White. Exact cum ai luat Scriptura și ai alege toate versetele care zic că poți să faci rău și faci o carte că poți să faci rău și pe a scrie Biblie. Și zici că e Biblie, că sunt numai versete din Biblie, dar nu e Biblia. Și după ce rămâi în casa ta numai cu făină măcinată la moară, adică numai cu Biblia și cu Spiritul Profetic pe care l-a scris profetul Ellen White, apoi să vezi tu trudă ca să-ți iasă pâine. Dar după ce prinzi gustul și-ți iese prima pâine, și-ți iese a doua, și-ți iese a treia, abia atunci știi ce înseamnă declarația lui Iisus. Eu sunt pâinea vieții. Dar cine face așa? Lasă-ne, frate, că trăim și cu de-astea. Trăiți! Eu cred, dragii mei, și cu asta încheiem, că ne-a depășit timpul, poate ar merita să ne luăm mai multă vreme pentru discuțiile de genul acesta,
Eu cred că merită să fie lăudat Iisus Hristos, știți de ce? Pentru că a păstrat, a luat pentru trupul lui din veșnicie. E aceeași pâine. Îl sun câteodată pe Opu, pe tatăl soției mele și tatăl meu, când vreau o roșie sau vreau ceva și îl întreb, Opu, de unde ai sămânța de la porumbul ăsta? De unde ai sămânța de la roșie? Și Opu zice, păi mă, Iacob, zice, o am de la tata și păstrată de la tata și păstrată de la tata. Nu, atunci mănânc roșii din astea. Că astea au rămas cu aluatul ăla vechi. Că dacă le-ai aruncat într-un singur an și le-ai luat de la priculețe, roșii nu mai mănânci niciodată. Mănânci altceva, ceva de culoare roșie, dar nu roșii. Exact în felul în care s-a ocupat știința genetică, ca să, nu genetică, ba da, ăștia cu mutațiile genetice. Exact în felul în care s-a ocupat știința genetică, ca să nu mai existe niciun fel de sămânță la nimic care să fie sămânță, e altceva, exact așa s-a ocupat diavolul în Biserica lui Hristos de-a lungul viacurilor, ca să nu mai existe niciun fel de făină și pâine care e Hristos, ci să fie pseudo-făină și pseudo-Hristos. Iar noi consumăm un Hristos care în realitate nu există. Iar Iisus zice aici așa, eu sunt pâinea vieții. Și în simbol s-a autopus în chivot și a stat 40 de ani în pustie și a stat 40 de ani sub domnia lui Saul și a stat 40 de ani sub domnia lui David și a stat 40 de ani sub domnia lui Solomon și a mai stat câteva zeci de ani sau 100 și ceva sub ceilalți împărați în chivot fără cameră frigorifică și fără să se strice. Ei, cine l-are așa pe Hristos are pâinea vieții. Cine nu, are altceva. Dumnezeu să vă ajute să căutați pâinea vieții. Merită să fie lăudat Dumnezeu pentru asta. Cu ce cântare îl lăudăm? 219. Când eu nu ești,
încheiere. Ce facem cu bătrânii? Când eram acasă și făceam mama pâine în cuptor, se făcea așa o coajă de dovedești. Și bătrânii au dinții slabi și nu pot să roadă. Și toți frații mai în vârstă cumpără pâine din azi, ce așa coajă bună și moale are, că poate să mânce coajă. Dar când eu eram mic, era un fenomen. Tata lua pâinea, tăia felii de pâine, apoi lua cuțitul și roată tăia coaja jos și mânca miezul. Și coaja ne-o dădea nouă la copii, că aveam din stare. Așa bună era. Pe măsură ce trec anii, devine miezul mai bun. Pentru că nu mai poți lua de coaja. Așa e și cu Iisus. Dacă e tare în coajă, dați coaja la copii. Și o să se mânte și o să fie la biserică. Și voi mai mâncați miezul, că nu mai aveți dantură. Dar este din pâinea vieții. Dacă le dați, o să mâncați aditivi, adică un Hristos care n-a existat niciodată, nicăieri. Iubiții mei frați și surori, dragi tineri, îmi pare rău că nu sunt toți la biserică. Și de câte ori vin și văd că nu-s toți, stau și mă gândesc cum a reușit Satana să fure cuvântul de la cei care nu-l aud. Nu-i glumă. Hristos este pâinea vieții, nu cea aditivată, ci pâinea cu tărâțe în ea, făcută la moară, fără niciun amestec, cu o coajă din aia sănătoasă și când vin anii de nou mai poți ronțăi că e cam prea tare învățătura, dă-o la copii. Ei prind curaj, te prind și pe tine și te duc mai departe. Așa să vă ajute Dumnezeu tuturor, să-L aveți pe Iisus Hristos, pâinea vieții. Amin.